Coșul cu fructe de pădure Continental Berries, proaspete și produse local, te așteaptă! Vino și tu în comuna Breta Română, din județul Hunedoara, să savurezi cele mai delicioase fructe de pădure și să te bucuri de experiența unică a culesului în inima naturii. Alege inspirat fructele de sezon produse de Continental Berries și partenerii săi pentru o economie locală mai puternică și un județ mai verde. Proiect finanțat de Agenția pentru Finanțarea Investițiilor Rurale prin submăsura 16.4 pe 16.4a. Continental Berries, gustul autentic românesc al fructelor de pădure. Vă așteptăm în comuna Bretea Română, în incinta complexului recreativ Berryland pe 15 iunie, între orele 10 și 18, pentru un eveniment marca Continental Berries dedicat familiilor. Mascote, ateliere de smoothie și dulceață, concursuri de cules și multe alte surprize vă așteaptă. Continental Berries, gustul autentic românesc al fructelor de pădure. Lanț scurt de comercializare și piață locală pentru fructe de pădure și căpșuni. Proiect finanțat de Agenția pentru Finanțarea Investițiilor Rurale sub măsura 16.4.